toată lumea râs de el. Că nu era întâlnit cu el. Ce ești nebun? A murit fără să îi se recunoască meritele și acum toată lumea știe că a avut dreptate. Da. Am dat așa două exemple, că de-aia zic, pe uniformitatea asta care trebuie să o acordăm matricii care s-a construit acum în partea dominantă a lumii, trebuie să încurajăm, și asta este rolul societății civile mai mult decât a statului, fiindcă eu sunt împotriva rolului dominant al statului, să încurajeze, cum erau înainte mecenii, oamenii care sunt cu o anumită valoare, chiar dacă nu îi înțelegem. Domnule Bălăceanu Stolnici, am impresia că discuția noastră se încheie pe această notă tonică, și anume să ne apucăm de treabă cu modestie, cultivându-ne singularitatea pe care Dumnezeu a sădit în sufletul fiecăruia. Vă mulțumesc foarte mult!